uitați-vă și panoramă frumoasă noi avem în aeroportul din Amsterdam. Deci avem așa un avion. Avem posibilitatea să intrăm și înăuntru. Așa, ani evoluția aeroportului. 91, 96. Прикольно. Nu, și aici avem așa o priveliște. Так, ne opresc pe o cafea. Salutare, prieteni din Amsterdam! Am ajuns cu bine, timpul frumos, atmosfera e plăcută. Deja a doilea an în Amsterdam. Am venit cu un scop atare, dar de ce anume acum? De ce să vin? Fiindcă acum, în perioada aceasta, se desfășoară festivalul Sail. El se face odată în 5 ani, dar din cauza COVID-ului, el deja poate spune 10 ani nu s-a desfășurat. E ceva frumos. Turiști parcă mai mult, ca de obicei, e și logic. Înainte să pătrundem în atmosfera fascinantă a festivalului, ne vom răsfăța cu o mică plimbare prin colțurile ascunse și pline de farmic ale orașului. Gara centrală din Amsterdam a fost construită în anul 1889, odată cu Tour Eiffel. Așa gara puteți să mai vedeți și în Japonia. Are undeva 15 peroane. Capitala Olandei mai este și supranumită orașul bicicletelor. Bicicleta în Amsterdam e cel mai popular mijloc de transport, așa că fiți atenți să merge cu viteză foarte mare și nu cumva să fiți dobărâți, n-aveți neplăceri. Dar noi intrăm în renumitele străzi înguste din Amsterdam. Dimineața toată liniște aici. Să știți că în Amsterdam să faci pipi în loc public e strict interzis. Amenda 140 de euro. Și consumi alcool în loc public tot e strict interzis. Amenda e 100 de euro. Așa că consumați în locuri special autorizate. Și nu faceți pipi în stradă, faceți pipi în liceu. Noi suntem oameni, cultură, chiar și atunci când servim. Atunci e mai greu ca tare, da. E că așa mașini în Amsterdam, ele devin tot mai populare și mai populare. Fiindcă ele sunt foarte mici și lor le permite să meargă și pe pista de biciclete. La 1002 metri, eu cred că așa încăpe. Nu în zadar, Amsterdamul este supranumit Veneția Nordului. Canalele sale împletesc istoria cu prezentul și dau orașului un farmic pe care nu-l uiți niciodată. Am ajuns și pe renumita stradă a felinarilor roșii din Amsterdam. Multe detalii n-ați dau, voi cred că cunoașteți ce se întâmplă aici. Dacă nu, scrieți în ChatGPT sau în Google. Să știți că este și muzeu, așa că puteți să intrați, să vă uitați cum e tot creat, cum e făcut. Eu n-am centru, eu sunt pentru alte chestii în Amsterdam. Hello, where are you from? We're from the United States, both of us. United States. Wow! It's Although- like a YouTube channel. Yeah. For Moldavian people. Hello, Hey, hello. Hi. Hi, hey. Nice to meet you. Nice to know. Cheers. How are you going? Și pot spun cu siguranță că Amsterdamul e cel mai unical oraș, dar în general Olanda e cea mai unicală țară, eu spune că ea nu seamănă cu alte. Adică în unele țări poți mai vezi puțin asemănări. Așa tot sunt, dar în orice caz tu deodată când vii, deodată
înțelegi că ești în Olanda și nu în altă parte. Dacă mă fascinează tare infrastructura lor, eu încă nu mă pot satura de dânsă. Adică, în momentul ăla când poți combini foarte bine clasicismul cu modernismul, eu socot că Olanda asta e exemplu cel mai bun. Oh, nice. Nice. Călătorind cu tramvaiul prin Amsterdam, ai ocazia să vezi orașul dintr-o altă perspectivă locală. În tramvaiul din Amsterdam există și o persoană alături de mine care decide când închide ușa. În 2024, Amsterdam a fost vizitat de aproximativ 9,4 milioane de turiști, care au petrecut cel puțin o noapte în oraș. Orașul pulsează de viață, iar fiecare colț, canal și stradă spune o poveste unică pentru cei care îl descoperă. Ce de frumos! Amsterdam, I love you! Mie îmi place foarte tare în Amsterdam. Trebuie de mâncat puțin. Dacă sunteți în Amsterdam, vă propun să gustați ca așa o patantă de asta. E niște pește și ceapă, morcov, păstăreț. Uitați-vă și moară din Lego. Wow! Cât timp trebuie ca să o strângi? Fanață de Lego. În Zadar și un rând foarte mare. Necătând că Amsterdamul se află în mare parte sub apă, metroul la dâns sunt foarte pompoasă și sunt foarte contemporane. Cu 5 linii și 39 de stații care acoperă aproximativ 43 de kilometri. Trenurile circulă în general la fiecare 10 minute, între orele 6 și 00:30, iar majoritatea liniilor trec pe Amsterdam Central, facilitând legătura rapidă între diverse zone ale orașului. Vedeți, casele astea, ele stau pe apă. Și le au, da, vreo 200 de ani. Unele dintre însă nu stau drept, eu nu înțeleg cum ele stau, adică fiu la casă, dar e ca și pe parcul ăla, sunt parcă imediat în jos. Nu se răschește, nu crapă cu mașini. Casele din Amsterdam sunt cu totul speciale și fac parte din farmecul orașului. Majoritatea sunt înguste și înalte, cu fațade elegante și frontoane decorate artistic. Designul lor nu este întâmplător. Construcția pe vertical a fost necesară din cauza terenului moale. Unele case par să fie înclinate ușor înainte. Acest lucru este util când se urcau mobila și mărfurile cu ajutorul unor cărlige montate deasupra fațadelor. E că bicicletele astea au fost extrase din canale. Anual, autoritățile din Amsterdam extrag din canalul circa 12.000 de biciclete. Adică bicicletele e și un simbol, dar și e o problemă pentru Amsterdam. Pe lângă asta mai extrag și trotinete în ultimul timp. Încă un loc care numai decât trebuie să-l vizitați dacă veniți în Amsterdam, ăsta e muzeul și prima fabrică berii Heineken, mai ales pațanii care iubesc piva. În spatele meu se află Rijks Museum, adică e principalul muzeu din Amsterdam. Noi nu știu să intrăm în trânsul. Atmosfera tot face aici. Vivaldi. Băieți cântă Vivaldi. Lăsați monede. Susțineți talentul.
biciclete și pe interiorul muzeului Pigeon. Opa! Так, а мы же чем cumpărăm tichet? Tichet. Muzeul Național al Olandei, deschis în anul 1885 și renovat între anii 2003 și 2013. Aici sunt expuse peste 8.000 de lucrări dintr-o colecție de peste 1.000.000 de obiecte, acoperind 800 de ani de istorie olandeză. Poți admira capodopere de Rembrandt, precum Noaptea de pe veche, picturi celebre de Vermeer, sculpturi instalate moderne și colecții asiatice. Este și aici o foiță destul de mărișoară. Un instructaj, tot ce avem aici și nu știu. Mi-a făcut observație. A spus că rucsacul să-l port în față, că e prea mare. Wow, dar noi aici avem Rembrandt. Unele portrete, parcă nici nu sunt pictate, dar sunt printate. Printate, pictate, o șeribă bună. Și renumitul Van Gogh. Credem că e mai mare, poate. Tot aici poți să vizitezi un biplan din 1918, proiectat de olandez. Casa Mare, cred că. E un muzeu clasic pentru orice gust. Intrați, nu s-a regretat. Iar rimă. Nu mă rimă azi. Tot așa în Amsterdam mai sunt încă două muzee faimoase. Muzeul lui Van Gogh, care tot e interesant, și este Muzeul Mocu. Tot merg de vizitat. Eu nu le-am vizitat, nici tu las muzei. Aldată, cu altă ocazie. O să fie motivați să mă vin încă o dată în Amsterdam. Aici mai este Stedelijk Muzeum. Arată tot futuristic. Șoc. Să înțelegeți, aici nu ideal. După o plimbare încântătoare prin oraș, suntem gata să ne lăsăm purtați de magia festivalului Sail. Plecăm, am pe canale, am luat o curs în barca, 30 de euro, am și pornim. Sediul central a Bookingului. Festivalul Sail din Amsterdam este un eveniment maritim de renume mondial, organizat la fiecare 5 ani începând cu anul 1975. Prima ediție a avut loc pentru a sărbători 700 de ani de la înființarea orașului Amsterdam, iar succesul său a determinat organizarea acestuia la intervale de 5 ani. Asta e wow! Corăbile astea au vreo 200 de ani, pare că mai mult.
Parada inaugurală, cunoscută sub denumirea Sail and Parade, a fost un moment spectaculos cu navele navigând pe canalul Mării Nordului până în portul Amsterdam. Și o corabie lui Jack Vorobei. Și pot spune, e grandios, e frumos, e interesant. În 2025, Sail Amsterdam a celebrat a 10-a ediție, coincidând cu aniversarea a 750 de ani de la înființarea orașului și cu 50 de ani de la prima ediție a festivalului. A reunit aproximativ 600 de nave istorice și moderne de întreaga lume. Poți vede acolo bărbați în urmă, chiar să îmbrăcați ca pe timpuri. Și mai norocoși să ăștia care au casă aici în preajmă și au parte de priveliște de sus. Deschis o pivișoară, pieniche, numai cât și admiră sărbătoarea. Să uite, merge pe jos, dar noi să ne uităm de la balcon. Evenimentul a atras între 2,5 milioane de vizitatori și a fost considerat cel mai mare eveniment din Olanda și unul dintre cele mai mari din Europa. Și că și de submarină prima dată văd. Din păcate, înăuntru nu se poate intra, numai din afară. Olanda are cu să apăra. Oamenii se odihnesc pe bărci, că și stă o salată bericică, savurează. Numai bărci cu pânză. Este moderne, pe diesel nu merg, numai și care au bărci cu pânză. Sunt foarte mulți. Și toți cu flagurile Olandei. Oh, este și Belgia. Din America, din state? Curajos. Asemenea sărbători se întâmplă în cam majoritatea orașelor care dețin port. În Lisabona există, în Hamburg este, Jon Fockermart, Rostock. Tema ediției din 2025 a fost United by Waves, adică uniți de valori, subliniind importanța unității prin cultură și apă, în fața tensiunilor globale. Festivalul a inclus expoziții, parade și evenimente speciale, oferind vizitatorilor o oportunitate unică de a explora istoria maritimă a Olandei. Так și prieteni, aici a fost Sales 2025, noi am rămas bun până la vlogul următor. Voi nu uitați să vă abonați la canal, spuneți like-uri, scrieți în comentariu și v-a plăcut. Și pe curând, bye!